Šepec vas lepo pozdravljam na predstavitvi prevoda romana Življenje se začne v petek eminentne romunske pisateljice Joane Parvulescu, ki seveda toplo pozdravljam tukaj med nami. Joana Parvulescu je tukaj na sredi, tukaj v njej sta pa prevajalec Aleš Muster in pa moderatorka današnjega večera Lidija Dimkovski. Roman Življenje se začne v petek je išel v okviru projekta Utribe evropske literature. Gre za projekt, v katerem izdajamo sodobne evropske romane, torej romane, ki so bili kakšno izmed uglednih nacionalnih ali pa evropskih nagrad. Do zdaj smo izdali 4 romane v tej zbirki. Vsi so prejeli nagrado Evropske unije za književnost. Konec lanskega leta je šel prvi roman avstrijske pisateljice Korejski Kormin Ane Kim, potem roman poljskega pisatelja Piotra Kožinskega Penzion, ki govori o ljudovski skupnosti po drugi svetovni vojni na Poljskem. Pač od tistega, kar je od nje ostalo, se vemo, da se je ta skupnost na Poljskem skrčila iz nekaj milijonov judov na par 10.000. In pa letos poleti, začetku poletja, junija, smo pa izdali roman iz ciprske književnosti, ki je dokaj redko prevajana v slovenščino, torej roman Dnevnik nezvestobe grškega ciprčana Emilusa Solmuja. To je 4. roman te serije, kmalu bo prišel še 5. roman hrvaške pisateljice Vlade Žigo Ruleta, ki pa tematizira hazarderstvo na Hrvaškem po domovinski vojni, ampak ne gre za tiste bolezenske hazarderje, ampak gre za čisto navadne ljudi, ki so svoje eksistencialne in finančne težave reševali tako, da so pač šli v igralnice, ki so se takrat po vojni spasli po Hrvaškem in skušali na ta način pridobiti denar za preživetje. Vse te knjige imam danes tudi skupaj, tako da lahko malo pogledate zraven, tako da lahko malo pogledate in tudi kupite. Zdaj pa dajem besedo Lidiji, ki bo moderirala večer. Tako na začetku pa naj se zahvalim tudi Trubarjevi hiši literature in roku, da nas tako prijazno gosti. Med nami pa je tudi namestnica ambasadora Republike Romunije, gospa Carmen Florea, in tudi tako pozdravljam tudi med nami. Zdaj pa vas predajam. Hvala. Ja, dobro večer. Zelo me veseli, da imamo v Ljubljano spet Joano Parvulescu, zaradi tega, ker to ni prvič, da je v Sloveniji, je že bila na Vilenici leta 2014. Da. In z velikim razlogom je tukaj z nami, kot je povedal Nino, je išel njen roman Življenje se začne v petek v prevodu Aleša Mustarja. Včeraj smo imeli predstavitev v Mariboru, je bilo veliko več ljudi kot v Ljubljani, ampak vseeno mislim, da v Trubarjevi hiši literature vedno se človek dobro počuti, tudi če je malo številnih v občinstvu. Deci mai întâi aș vrea să vă salut că ați venit din nou la Ljubljana. Cum am spus, nu sunteți de prima dată aici, ci de a doua oară, pentru că ați fost invitată la Vilenița în 2014, dar acum motivul pentru invitația și călătoria dumneavoastră în Slovenia este chiar romanul Viața începe vineri, care a fost tradus în limba slovenă de Aleš Muster și am mai spus că ieri am avut o prezentare în Maribor, unde a fost mai multă lume, dar și aici, la casa aceasta de Trubar, oamenii se simt foarte bine, deși nu este publicul larg. Da, puțini, dar buni, malo ampak dobro, ne? Tako da zdaj bomo začeli v bistvu z eno kratko predstavitvijo avtorice v slovenščini in sicer njene osnovne podatke. Pač se je rodila leta 1960 v Brašovu in diplomirala na Filozofski fakulteti Univerze v Bukarešti leta 1983. Tam od leta 1996 poučuje sodobno književnost. Leta 1999 pa je doktorirala z doktoratom literarni predsodki, udobne možnosti pri interpretiranju romunske književnosti. Delala je kot koordinatorka zbirke Cartea de Padoptiera, knjiga za večerno branje pri založbi Humanitas,
in kot urednica literarnega časopisa Romanija Literara. Je članica Društva romunskih pisateljev in ustanovna članica Romunskega društva za primerjalno književnost. No, danes, za razliko od včeraj, ne bom sama prevajala odgovore Joane Prvolescu iz romunskega v slovenski jezik. Moram sicer povedati tukaj, da moje vprašanja so tako v romunskem kot v slovenskem jeziku. Oba jezika pa zame nista materna jezika. Ne? To sta dva tuje jezika, ki jo govorim in jo poznam, ampak moj materni jezik je makedonščina, zato mogoče se zgodijo tudi kakšne slovnične napake. Upam, da jih ne bo veliko. Zato pa bo Aleš, prevajalec knjige, tudi prevajal odgovore Joane Prvolescu iz romunskega jezika v slovenski jezik. Deci am spus că azi o să traduc Ales răspunsurile dumneavoastră, pentru că oricum slovena și română nu sunt limbile mele materne și poate e mai bine așa să facem azi, spre deosebire de ieri. Da, mulțumesc. Na začetku bi sicer malo predstavila roman oziroma tisto, kar je že napisano v samem romanu. Če ga boste kupili, boste tudi prebrali to vsebino romana, ki smo jo nekako strnili v nekaj stavkov. In sicer, življenje se začne v petek, je edinstveno in očarljivo popotovanje v pretekle dni. V predmestju Bukarešte najdejo nezavestnega mladega moškega. Nihče ne ve, kdo je in vsakdo ima drugačno razlago o tem, kako se je znašel tam. Začnejo se razkrivati zgodbe različnih oseb, ki so tesno prepletene med seboj in tako se zarisujejo značilnosti lika, ki se kasneje izkaže za najpomembnejšega, mesta Bukarešte. Pravzaprav bi lahko rekli, da mi sami živimo prihodnost teh oseb. Enako velja za Dana Krecuja, ali z drugim imenom Dan Krecu, sodobnega novinarja, ki se po skrivnostnem postopku vrne v preteklost, za dovolj dolgo, da nam razkrije čudovit pogled v nekdanji, skoraj pozabljeni svet, ki pa je v naših srcih še vedno močno prisoten. Roman je odličen prikaz Bukarešte 19. stoletja, ko je bil dejansko majhen Pariz. Salonsko življenje, družbena hierarhija, odraščanje pripovedovalke zgodbe, prvi ljubezenski vzgibi, zaznavanje sveta kot poseben čas in prostor, kot sedanjost, v kateri se lahko srečata preteklost in prihodnost. Vse to avtorica poda lucidno in čustveno, zato se roman bere z užitkom in zanimanjem. Zdaj pa bi začeli z vprašanji. Mai întâi aș vrea să vă întreb puțin despre noțiunea de generație în literatura română, care este foarte importantă. Se vorbește în România de generația 60, generația 70, 80, generația 2000, care a fost foarte importantă pentru tinerii. Cum este astăzi cu această noțiune și din ce generație literară dumneavoastră faceți parte, dacă faceți parte? Torej, pomen generacije v romunski književnosti je bil zelo pomemben in velik. Tako je znana v Romuniji literarna generacija 60. leta, generacija 70-ih, 80-ih, potem za mlajše avtorje zelo pomembna je bila generacija tako imenovana 2000 in tako naprej. Pa sprašujem avtorico, kako je danes s tem in kateri literarni generaciji ona pripada. Dober večer, doamnelor și domnilor, și un mare hvala că vă aflați aici. Torej, dame in gospodje, velik hvala, da ste prišli. Înainte să-i răspund Lidiei la această întrebare, am câteva lucruri de spus, vă rog să-mi permiteți să o fac. Preden bi izgovorila to vprašanje, bi rada povedala nekaj stvari. Prosim, da mi to dovolite. Primul lucru pe care aș vrea să-l spun este că e foarte ciudat pentru un autor că personajele lui știu mult mai multe limbi decât el însuși. Za avtorja je zelo čudno, da njegove osebe poznajo več jezikov kot on sam.
E ca atunci când copiii tăi învață alte lucruri și sunt mai deștepți decât tine. Če tako kot se tvoji otroci učijo druge stvari in vedo več kot ti sam. Personajele din acest roman Vsi iz tega romana știu acum toate limbile străine pe care le vorbesc eu, plus încă vreo 7-8. zdaj poznajo vse jezike, ki govorim jaz in še nadaljnjih 7-8. Iar faptul că vorbesc slovenă îl datorez lui Ales Mustar, căruia îi mulțumesc din toată inima pentru ce a făcut. Da, govorijo slovensko, pa je odgovor na Aleš Mustar, kateremu se za to zelo lepo zahvaljujem. Apoi vreau să vă mai spun un lucru. Astăzi dimineață, în Maribor, m-am dus și mi-am cumpărat această mică bijuterie. Danes zjutraj sem se sprehajala po Mariboru in sem si kupila tole majhno ogrlico. Am cumpărat-o pentru că mi-a plăcut. Kupila sem jo, ker mi je bila všeč. Dar când am ajuns acasă, am constatat că în ea era pus un bilețel. Ko sem pa prišla domov, sem ugotovila, da je v njej nek listek. Vi-l citesc. Prebrala vam ga bom. Era în germană Bil je v și nemščini. o să vă spun dacă nu înțelegeți ce înseamnă. Če ne znate nemško, vam bom povedala. Hematit și spune Spontaneität, Frische und Freude umgibt uns mit einem Schutzfeld und ermöglicht einen unbesorgten, heiteren und klaren Lebensweg. Așadar, în primul rând, spune că îți acordă spontaneitate, veselie, prospețime. Daje ti spontanost, veselje in svežino. Dacă nu o să fiu așa în seara asta, să știți că vânzătorul a fost un escroc. Če ne bom tako, potem vedite, da je bil prodajalec goljuf. Și el va fi de vină dacă nu reușesc să fiu spontan. On je kriv za to, za mojo nespontanost. Și acum, venind la întrebarea Lidiei, trebuie să spun că eu fac parte din așa numita generație 80. Generația 80 sunt oamenii născuți în 1960 aproximativ, dar care au reușit să debuteze în anii 80. Zdaj bomo odgovorili na Lidino vprašanje. Sama pripadam generaciji 80-ih. Gre za ljudi, ki so se rodili okrog leta 1960 in jim je uspelo prvo knjigo objaviti leta 60. Din acest punct de vedere, eu nu... 80-ih, pardon. 80, da. Din acest punct de vedere, eu nu corespund, pentru că eu nu am reușit să public nimic în comunism. Jaz pa se ne morem pridružiti tej skupini, ker mi za časa komunizma ni uspelo nič objaviti. Și am spus și ieri, o să o repet și astăzi, pentru că e o idee la care țin. To sem povedala že včeraj, ker pri tej ideji vztrajam. Viața mea a început, de fapt, în 1990. Așadar, sunt o persoană foarte tânără. Moje življenje se je začelo šele v 90-ih, kar meni, da sem zelo mlad človek. De asemenea, nu cred în generațiile literare, pentru că literatura este un lucru care ține de individual, de originalitate, de ceea ce e în tine și în oameni în genere, dar nu neapărat într-o anumită generație. Ne verjamem v generacije, ker mislim, da je literatura stvar izvirnosti, individualnosti, ne pa generacije. Așadar, este omul însuși și omenirea în orice operă literară. Gre za človeka in za človeštvo v vsakem književnem delu. Da, așa este și în romanul dumneavoastră, care a luat premiul Uniunii Europene în anul 2013. Și aș vrea să vă întreb ce v-a adus acest premiu în viață. To, kar je Joana Prvolesko povedala, se seveda nanaša tudi na njen roman Življenje se začne v petek, za katero je prejela nagrado Evropske unije za književnost leta 2013.
in bi jo rada vprašala, kaj je nagrada prinesla v življenje. De pildă, mi-a adus întâlnirea cu tine, Lidia, care ai luat și tu premiul acesta. Pripeljala mi je, se pravi, do tega sem spoznala tebe, ki si prav tako sprejela isto nagrado. Și mi-a adus, de pildă, vizita aici. Deci dacă acest premiu n-ar fi fost, noi am fi trăit practic în altă lume, în care nu ne-am fi întâlnit, noi toți care ne aflăm aici. In ta obisk, se pravi, če ne bi te nagrade, se potem mi nikoli ne bi srečali, se naši svetovi ne bi srečali. A fost un premiu care s-a înființat în 2009, anul în care am scris romanul. Gre za nagrado, ki so jo začeli predvajati leta 2009, ko sem napisala ta roman. Și nu știam că există. Nisem vedela, da obstaja. Eram în vacanță în Grecia. Bila sem na počitnicah v Grčiji. Fără laptop, fără tabletă, fără telefon mobil. Brez prenosnika, brez Fără tablice smartphone, in fără pametnega telefona. Și la un moment dat, telefonul totuși celălalt, deci nu smartphone-ul, a sunat și a sunat și a sunat. Eu eram la not și cu mare neplăcere am răspuns la el. Vseeno je ta telefon, ki ni bil pameten, vztrajno zvonil, medtem ko sem plavala, na koncu sem se le oglasila, da je voljna. Și am aflat că urmează să primesc acest premiu, drept care am zis că totuși e bine să fii conectat la lume din când în când. In izvedela sem za to nagrado in spoznala, da je dobro, da si vsake toliko vseeno povezan s tem svetom. Trebuie să vă spun că eu consider acest premiu mai bun și mai plăcut decât premiul Nobel. Zame je ta nagrada lepša kot Nobelova nagrada. Pentru că premiul Nobel îți distruge viața. Ker ti Nobelova nagrada uniči življenje. Un mare fizician, Richard Feynman, Veliki fizik Richard Feynman, verjetno ste slišali zanj? American este, Američan. A luat premiul Nobel și dormea bine mersi când la 2 noaptea a sunat telefonul. Lepo mirno je spal, ko je ob 2 zjutraj pozvonil telefon. Erau cei de la Stockholm, fusul orar făcea ca acolo să fie zi, când la el era noapte, și îl anunțau că a luat premiul Nobel. Po Stockholmu je seveda še dan in so ga sredi noči samo povedali, da je prejel Nobelovo nagrado. Și Feynman a zis, pentru asta mă deranjați noaptea? In Feynman je rekel, zaradi česa takega me motite sredi noči. După care a smuls telefonul din priză. Potem je izklopil telefon iz vtičnice. Și a dormit liniștit mai departe. El și-a dat seama că viața lui nu va mai fi niciodată aceeași după ce va lua premiul Nobel și că nu va mai avea timp de cercetare. In mirno spal, zavedajoč se tega, da potem nikoli več življenje ne bo mirno in nikoli več ne bo v miru raziskoval dalje. În schimb, premiul nostru este un premiu care te lasă să scrii, te lasă în pace. Ai 2-3 zile, vin în Ljubljana, asta e foarte plăcut și la Maribor, dar în rest ești liniștit, nu dau năvală peste tine, chiar așa, gazetari. Pri nas vznemirjenje traja tam 2-3 dni, potem recimo prideš v Ljubljano, Maribor, potem pa spet lahko mirno pišeš, ni nekega hudega vznemirjanja. Deci un premiu bun în toate privințele. Dobra nagrada v vseh pogledih. Strinjam se s tem. No, to je roman o 19. stoletju, torej roman o enem obdobju, o katerem lahko samo beremo, raziskujemo, obdobje, ki ga nismo doživeli in ki ga lahko poznamo samo iz knjig, iz filmov, iz arhive. Deci romanul acesta este un roman despre secolul XIX, un secol pe care nu cunoaștem în vie, deci nu am trăit în el, ci îl cunoaștem numai din arhive, din filme, din cărți. De aceea aș vrea să vă întreb cum v-ați documentat despre epoca. V-ați ales perioada
pe care o descrieți în roman, care este de 13 zile, sau un context mai larg ca să prindeți bine perioada despre care ați scris. Torej vas hočem vprašati, kako ste se sploh dokumentirali o času, o katerem pišete v romanu. To so v bistvu le 13 dni zgodbe. Ali ste pač obravnavali širši kontekst tega obdobja, da bi nekako napisali zgodbo teh 13 dni? Eu sunt foarte îndrăgostită de perioada din preajma anului 1900. Zelo me zanima obdobje okrog leta 1900. Așa cum în viața unui om există mai multe vârste, și în viața omenirii există mai multe vârste, dintre care una este vârsta ideală. De exemplu, la mine a fost între 35 și 45 de ani, perioada, 33 și 45 de ani, perioada ideală. Tako kot ima človek različna obdobja v življenju, prav tako ima človeštvo svoja najboljša obdobja. Zame je bilo najboljše obdobje med 33 in 45 letom. În istoria omenirii, mi se pare că acest punct ideal a fost ceea ce ulterior s-a numit Belle Époque. Jaz, po mojem mnenju, je bilo najboljše obdobje za človeštvo, obdobje, ki se mu je reklo Belle Époque. Trebuie să știți că eu am cunoscut oameni născuți în secolul XIX. Jaz sem spoznala ljudi, ki so živeli v 19. stoletju. Și formați și care și-au format felul de a fi în acea epocă. Ki so se tudi izobraževali oziroma ustvarjali v tem obdobju. Unul a fost bunicul meu, care era născut în 1889. Eden moj dedek, ki je bil rojen leta 1888. Bunica mea, care se născuse în 1899 deodată cu Borges. In moja babica, ki je že 1999 skupaj istega leta kot Borges. Borges însuși spune că e îndrăgostit de secolul XIX și că îi se poate reproșa un singur lucru acestui secol, că a dat naștere secolului 20. Tudi sam Borges je rekel, da je zaljubljen v 19. stoletje in da je edini očitek, ki ga ima, da se je potem za njim rodilo 20. stoletje. Și în sfârșit, gazda mea de la București, prima mea gazdă, era născută tot în secolul XIX. Tudi moja prva najemodajalka v Bukarešti je bila rojena v 19. stoletju. Toți acești oameni aveau ceva în comun, sufletește vorbind. Erau altfel decât aș spune că suntem noi. Vsi ti ljudje so imeli v duši nekaj drugega. Z eno besedo lahko rečem, da so bili drugačni od nas. Sigur că în secolul XIX erau boli, de pildă, care erau îngrozitoare și din punct de vedere medical lucrurile stăteau foarte, foarte rău. Dar eu nu la partea asta mă refer. Mă refer la încrederea lor în viitor, care apare și în această carte. Deci, din punct de vedere sufletesc, cel mai bine era să trăiești în secolul XIX. Adică la sfârșitul lui. Seveda so 19. stoletje zaznamovale hude bolezni in to ni stvar, o kateri bi jaz rada govorila. Je pa to stoletje zaznamovalo tudi veliko upanje oziroma zrtje v prihodnost. Govorim predvsem o koncu, o zadnjih letih 18. stoletja. Și, într-adevăr, m-am documentat enorm pentru această carte. Am citit nu cărți de istorie, nu cărți cu idei cu prejudecăți, nu cărți cu idei prefabricate, ci am citit documente omenești. Nisem brala zdaj kakšnih posebej zgodovinskih knjig s predsodki, ampak sem skozi ultima dala čititi documente omenești. Človeške dokumente, človeške zapise. De pildă, scrisori,
pisma. Corespondența de secol XIX e năucitoare, este splendidă. Sunt niște lucruri acolo pe care nu le găsești în niciun roman. E romanul lor, de fapt, cel mai bun scrisor. Че береш дописование земнописме 19 столетие, то е само по себе роман, той ника и надушевюче. Am citit jurnale intime. Brala съм осебни дневника. Și, în fine, am citit ziarele care au o prospețime ieșită din comun. Și astăzi. In tudi časopise, ki imajo neko svežino, na katero lahko naletimo tudi danes. Da, în roman deci este vorba de un om, Dan Crețu, care din secolul acesta cade în secolul XIX, deci este un joc cu timpul. Și aș vrea să vă întreb dacă acceptăm acest joc cu timpul pe care îl propuneți în romanul dumneavoastră, cum s-ar descurca un om din Bucureștiul în anul 1997, în ziua de azi, și cum s-ar descurca un om din Bucureștiul de azi, în anul 1897, dacă Dan Crețu este un prototip acestui om. Torej, v romanu gre pač beseda o človeku, ki je padel iz tega našega stoletja v 19. stoletje. Ime mu je Dan Crețu in on se znajde enostavno pač v 19. stoletje. To je seveda igra s časom, zato bi rada vprašala, kako bi se znašel en prebivalec Bukarešte iz leta 1897 v današnjem času, če bi padel, in seveda obratno, kako bi se znašel en prebivalec Bukarešte iz 19. stoletja v našem času. Torej in seveda kot Dan Crețu iz našega časa v 19. stoletje. Din punct de vedere sufletesc, un om care ar cădea în preajma anului 1900 ar avea senzația că are de-a face cu extraterestri. Če bi eden iz leta 1900 padel naše, kdo je mislil, da se je srečal z nezemljani. Pentru că ar da de oameni care chiar dacă au un sâmbure de egoism, de fapt se gândesc mai mult la cei din jur, care sunt prevenitori, care ies în întâmpinarea celuilalt, ar da de o lume pe care n-ar recunoaște, pur și simplu. Znašel bi se v družbi, v kateri vlada seme egoisma, a sploh se ne bi znašel med njimi. Cineva care ar veni din trecut în viitor, ceea ce se și întâmplă în al doilea roman al meu, Viitorul începe luni, s-ar simți cu siguranță pedepsit. Če bi pa prišel v prihodnost, bi se pa zagotovo čutil kaznovanega. To se dogaja pa v mojem novem romanu. Pe de altă parte, personajul meu care vine în viitor, Iulia, găsește lucruri frumoase și aici. Moja oseba v tem novem romanu Julija pa najde tudi v tem obdobju dobre ljudi. Eu personal nu m-aș putea duce la 1900 decât ca turistă pentru câteva, să zicem, săptămâni. Sama bi šla v letu 1990 samo kot turistka za nekaj tednov. Pentru că m-am obișnuit cu confortul nostru și cu lucrurile care pe atunci lipseau și probabil că mi-ar lipsi acolo lucrurile astea. Ker sem se navadila na obdobje iz današnjih dni, verjetno bi mi v tistem obdobju te stvari manjkale. De exemplu, nu știu cum m-aș descurca cu țânțarii în secolul XIX. Ne vem, kako bi se s komarji spopadala v 19. stoletju. De ploșniță nu mai vorbesc. Da ne govorim o klopih O fureci. ali bolhah. Da. V romanu Dan Crețu v bistvu živi v dveh svetovih hkrati in oba sta resnična, torej nista izmišljena.
seveda se poskuša prilagoditi temu življenju. Verjamete, da mu uspeva. Deci Dan Crițu trăiește în două lumi deodată, lumii reale, și încearcă să se adapteze la viața cum este. Credeți că reușește? Sau e greu și nu prea vede ieșirea din situația aceasta? Adică mogoče sploh ne vidi večji shoda iz tega položaja. Într-un anume fel, el oricum este un om chinuit. Dacă ar spune că vine dintr-o altă lume, nu l-ar crede nimeni și ar fi băgat la spitalul de nebuni. On je neke vrste mučenik in če bi pač povedal, da prihaja iz drugega sveta, bi ga verjetno zaprli na rišnico. Deci el nu are dreptul să spună ceea ce crede despre sine. Nima pravice povedati tega, kaj misli o sebi. O face într-un singur moment cu unul dintre personaje, Alexandru, căruia îi face această confesiune. Samo enkrat to stori, ko se izpove Aleksandru. Culmea este că Alexandru îl crede. In še kje, da mu Aleksandar verjame. De ce îl crede? Pentru că oamenii de la acel moment, din 1900, să spunem, credeau că în viitor se vor petrece lucruri incredibile. De pildă că se va înlocui orice organ din corpul omenesc și omul va deveni nemuritor. Verjamem pa zato, ker so leta 1900 ljudje verjeli, da je prihodnost, ki jih čaka, se bodo dogajale neverjetne stvari, da bodo lahko celo zamenjali katerikoli človeški organ. Ori, din moment ce omul e nemuritor, călătoria în timp iarăși ar fi posibilă din perspectiva unui om de la 1900. In tako bi ljudje takrat postali nesmrtni in potem bi bile mogoče tudi potovanja v času. Există un film, cum are să nume, cu Meg Ryan, în care inventatorul liftului ajunge în New Yorkul zilelor noastre. Îmi scapă acum. Obstaja nek film z Meg Ryan, ko se nekdo v New Yorku z dvigalom spusti în zilele noastre. V naše čase. Cum se cheamă? Așa. Iar acest inventator al liftului din secolul XIX, s-a inventat liftul, nu numai că nu e mirat de schimbările tehnice din lumea noastră, dar chiar e ușor dezamăgit de ele, adică el se simte, avea mai multă încredere în asta. Medtem ko izumitelj dvigala, to se zgodi leta 19, pa je rahlo razočaran, ker je od njega pričakoval še več stvari. Eu am citit în foileton, într-un ziar de secol XIX, un foileton care se numea Anul 2000. Brala sem časopisu 19. stoletja in bil je feljton, ki je govoril o letu 2000. Ori, în acel foileton, credeți-mă, lucrurile arătau mult mai bine decât le-am trăit noi în anul 2000. In tam so bile stvari, verjemite mi, predstavljene dosti bolje kot to, kar smo potem mi doživeli v tem obdobju. V romanu Dan Crițu je tujec, ki pa ni tujec, ne? Je Romun, ki se je znašel v neko drugo Romunijo, ki je nepoznan na tak način, kot bi moral, pač, ker je človek drugega stoletja. Deci în romanul Dan Crițu este un străin, dar și nu este străin, pentru că este român care s-a găsit cumva, se află într-o România pe care nu o cunoaște, dar și o cunoaște într-un fel. Vreau să vă întreb dacă străinul în cartea aceasta e și o metaforă a binelui sau a răului, pentru că lumea îl concepe în ambele feluri. Deci cei care l-au îndrăgit îl văd ca un înger,
da je cei care nu l-au îndrăgit îl văd ca un criminal. Și credeți că percepția străinului în lumea noastră este diferită de cea a secolului XIX sau s-au schimbat lucrurile? Torej, sprašujem Joano Prvolesku, ali je tujec v tem romanu, ki pa ni tujec, ker je Romun, ki se je znašel v nekem drugem času, metafora dobrega in zlega, zaradi tega, ker tisti, ki jim je všeč, ga doživljajo kot neke vrste angela, tisti, ki pa jim ni všeč, mislijo, da je navaden kriminalec. In ali je razumevanje tujca v našem svetu različno od tistega v 19. stoletju, ki je pač opisano v romanu? Trebuie să știți că m-am inspirat dintr-o convenție literară de secol XIX, care se numește Ochiul străinului. În poezie moram da sam se zanašal na tih konvencij iz 19. literarne konvencije 19. stoletja, ki se imenuje Oko tujca. Și cuvântul cheie este prospețimea privirii. In ključna beseda je svežina pogleda. Când vine un străin la București, eu privesc Bucureștiul cu ochii lui. Ko mi tujec pride v Bukarešto, jo gledam z njegovimi očmi. Și dintr-o dată văd defectele mai ales. In takoj vidim učinke. Și mă gândesc, aoleu, ce o să zică străinul de cum arată, să zicem, străzile sau bundăria sau mai știu eu ce. Joj, kaj bo rekel tujec o ulicah, mogoče mazanije. Din acest punct de vedere, Bucureștiul, micul Paris de atunci, era un oraș pe cale să se dezvolte și extraordinar de frumos. In v tistem času je bila Bukarešta, mali Pariz, ravno na poti, da razcveti. Pe de altă parte, din nou o spun, România are o faimă, Bucureștiul și România au o faimă totuși sub valoarea lor, astfel încât de obicei când vin străinii, ei sunt mai degrabă plăcut surprinși, pentru că atât de rău se spune de România, încât în momentul în care vin în România, aproape toți sunt plăcut surprinși. Și spun, sunt și aici oameni. Ponavadi imajo si ljudje o Romuniji in Bukarešti ustvarijo, imajo zelo izjemno slabo sliko in potem, ko pridejo in jo spoznajo, ugotovijo, da pa sploh ni tako slabo, kot so mislili in so prijetno presenečeni. Căci în Occident, de obicei, la Paris, să spunem, sau în Norvegia sau oriunde, nu știu de ce, mulți români sunt identificați cu cerșetorii. Deci dacă spui că ești român, își închipuie că întingi mâna să cerșești. V tujini, recimo pa ne bo to Pariz ali na Norveškem, ponavadi Romune poistovetijo z berači in ko te vidijo, že pričakujejo, da boš stegnil roko. Astfel încât când vin în România și văd că totuși nu sunt mai mulți cerșetori ca în alte părți, ei rămân surprinși și de partea frumoasă a acestei țări, care fără îndoială e foarte frumoasă și are oameni de calitate. Dar, cum a spus Berthelot în primul război mondial, Messieurs, vous êtes merveilleusement dezorganisé. Lucru a rămas și astăzi valabil. Ja, in potem, ko ljudje pridejo in ugotovijo, da v Romuniji oziroma Bukarešti je prav toliko beračev kot kje drugje in ugotovijo, da je to čisto navadno mesto, so presenečeni, oziroma kot je rekel Berthelot, ljudje, vi ste izjemno neorganizirani. Gospodje. V tem kontekstu bi rada prebrala čisto majhen odlomek in bi postavila vprašanje glede tega Joani.
acest context aș vrea să citesc acel fragment cu concertul și să vă întreb pe urmă. O să citesc acum numai în slovenă. Prebrala bom zdaj v slovenščini. Da, mislim, da je Romunija podobna orkestru, le da še ni prišla do koncerta, marveč ves čas vadi. Enkrat zacvili en violinist, potem eden od solistov zamudi svoj vhod, v nadaljevanju se zmotijo pihalci ali se razjezi dirigent, ki glasbo ustavi in vse nadre. Nobenega reda ni, vse je po koščki, vedno se začne znova. Na pravem koncertu pa se bo melodija povezala brezhibno in brez aplavzov Evrope. Gospod Prokopiju, kdaj pa bo ta koncert? Ga je prekinil Pavel svojim šepetajočim glasom, tistikrat prežetim sarkazmom, ki ni bil naravno na mestu, glede na to, da je bil najmlajši. Koncert je že bil ali bo? Concertul a fost sau va fi? Repetăm cu multă îndrăjire. Se pravi, vadimo, zelo pridno vadimo. Mislim, in Slovenija. Să citim și un fragment. Acum chiar propun să citiți amândouă un fragment în română și în slovenă. Zdaj pa bosta prebrala Joana in Aleš odlomke tako v romunskem kot v slovenskem jeziku. Am să citesc un fragment din finalul romanului, un fragment care face parte, de fapt, din concepția unuia dintre personaje despre viitor. Deci e viitorul văzut prin ochii personajului lui Pavel. Zdaj bom prebrala odlomek, stvari čisto na koncu romana, kako osebe iz tistega obdobja vidijo prihodnost in sicer kako jo vidi Pavel. Și el este în simetrie cu începutul romanului, adică se găsesc niște similitudini la început și la sfârșit, dar este o lume pe dos aici. Je v simetriji z začetkom, vendar je svet obrnjen naokrog. Bucureștenii aveau o zi rea. Ninsese, până la sfârșitul anului mai erau 12 zile, până la sfârșitul zilei 12 ore. Pe marile bulevarde, unde roțile avansau mai încet decât picioarele, era aprinsă luminația festivă, la care puțină lume mai ridica ochii. Picături albăstrii lunecau aprins în plasa de beculețe atârnată deasupra șirurilor de roți, fără început și fără sfârșit. Undeva, îngropat în rând, era, ca o mică pată galbenă, vechiul automobil al gazetarului Dan Crețu. Mergea spre aerodrom, după ce trecuse pe la redacția revistei la care lucra. Din vehiculul aflat în spatele lui, coborâseră una câte una, profitând de nedoritele opriri, toate cele 4 doamne și o luaseră pe jos. Iar lui Dani se păru ciudat aerul posac al celei care conducea. Avea o sonerie de avertisment, vedeți că nu spune claxon, spune sonerie de avertisment, din care suna mereu metodic. Nu nervos, ci maniacal. Trecea mereu de pe o fâșie de drum pe alta ca să câștige câțiva metri pe care îi pierdea imediat apoi. Uneori, când ajungeau în paralel, Dan îi vedea profilul. Fuma. Semăna puțin cu cineva cunoscut, dar Dan nu reuși să-și aducă aminte cu cine. Avea părul negru acoperit cu o cățeliță din oț, ca de copil. La redacția lui Dan se sărbătorise Crăciunul cu câteva zile în avans, ca întotdeauna. Pe calendarul mare, cu cifre îngroșate și fără poze, o mână mutase rapid pătrățica roșie cu o săptămână ca să ajungă la zi. De altfel, toată redacția trăia în ritm săptămânal, ca și cum cineva i-ar fi mutat pe toți la 7 zile odată dintr-o ferestruică de calendar în alta. Propun ca să citești un pic mai mult. Za Bukareščane je bil to težek dan. Snežilo je. Do konca leta je ostalo še 12 dni in do konca dneva še 12 ur. Po velikih bulvarjih so bila kolesa koči počasnejša od človeških korakov. Gorela je bila praznična osvetlitev, ki se je ogledovalo bolj malo ljudi.
Modre kapljice so kot solze povzele po nizu žarnic nad celo vrsto koles, ki ni bilo ne konca ne kraja. Nekje je kot droben rumeni madež obtičal stari avtomobil častnekarja Dana Krecuja. Vozil se je proti letališču, potem ko se je oglasil na uredništvu revije, pri kateri je bil zaposlen. Iz vozila so za njim druga za drugo izstopile 4 gospe, ki so neželen postanek izkoristile, da bi se lahko odpravile peš. Gospodu Danu se je otožen izraz na licu voznice zdel nenavaden. Imela je hubo, na kateri je ves čas pritiskala. Ne živčno, marveč že manično. Ves čas je vozila z ene strani ceste na drugo, da bi uspelo narediti nekaj metrov. Potem je znova obtičala. Vse skupaj ni imelo nobenega smisla. Ko sta včasih pripeljala vzporedno, je Dan videl obraz. Kadila je. Malo ga je spominjala na nekoga, ki ga je poznal, a se Dan ni mogel spomniti na koga. Imela je črne lase, ki jih je prekrivala čepica s cofom, kakršne nosijo otroci. Na uredništvu so kot vedno Božič praznovali nekaj dni prej. Na velikem koledarju z debelimi številkami, a brez slik, je neka roka rdeč kvadrata hitro premaknila za en teden naprej, da bi bil datum pravi. Drugače je uredništvo živelo v tedenskem ritmu, kot bi kdo tudi njih premaknil za 7 dni naprej, iz enega kvadratka na koledarju drugega. Z rdečega okvirčka so trgali ponedeljek, 19. december. Dan Kreco je naglo vstopil skozi vrata pisarne in si iz pisanih oblačil odresal sneg. Kot ponavadi je zamujal. Brez zanimanja se je vzelo okrog sebe, samo ženske in moški, ki se niso zmenili drug za drugega. Glavni urednik je listal po znanstveni reviji z Eifelovim stolpom na naslovnici. Pavel, mladenič z okroglimi očali, se je tiho pogovarjal z neko gospo, z mislimi nekje drugje. Vstopil je tudi upravnik, ki je za razliko od drugih govoril glasno in zveneče, kot bi bil na sceni. Tako ali tako jih je bilo malo. Nekateri sploh niso prišli na delo in za nekaj trenutkov jim je Dan to zavidal. Navzoči so se oblekli malo skrbneje kot ponavadi, le da plundra zunaj ni dovoljevala pretirane oblačilne domišljije. Zgoraj si lahko videl tanke nabrane bluze, lepo obšite dekolteje z mladimi prsmi in poceni ogrlicami ali dolgimi uhani, potem srajice, obleke iz debelega blaga, celo kravate, spodaj pa so bili vsi kot uniforma. Moški in ženske so nosili enake modre ali črne hlače, brez porok. Obuti so bili udobne gležnarje ali škornje, ki so na parketu puščali sledove blata, glede na velikost in model podplatov. Tudi Danova obutev je vzbujala pozornost. Nekaj urednic in urednikov, lektorjev in zaposlenih v tiskarni se je vabilo na zabavo odzvalo na silo, kot na katerokoli drugo zahtevo v službi. Niti jelke niso imeli, ker so varčevali. Kozarci in krožniki so bili prozorni in mehki, ki si jih po uporabi vrgel v koš. Dan je opazil porumeneli časopis, staro izdajo Universula, ki ga je Pavel kupil v antikvariatu, da bi ga pokazal sodelavcem. Pogledal je na prvo stran, na kateri so bili objavljeni rezultati ankete na vprašanje, zakaj se postite. In bil začuden, ker je članek podpisal nekdo, ki se imenoval skoraj tako, kot bi bil on sam. Dan Krețu. Aici, ancheta asta cu de ce postiți este prima sarcină de serviciu pe care o primește Dan Crețu în lumea în care, Dan Crețu, personajul, în lumea în care cade el. Ancheta, se pravi z vprašanjem, zakaj se postite, je bila prva naloga, ki so jo v tem novem stoletju zaupali novinarju Danu Krețului. Și tot fragmentul e plin de aluzii la lucruri care s-au petrecut de-a lungul romanului. In ves čas na tem odseku se pač aludira na stvari, ki so se zgodile prej v romanu. V romanu je zelo pomembna tudi Julija, to je ženski lik v romanu. To je v bistvu mlado dekle, ki piše osebni dnevnik, intimni dnevnik in opiše v bistvu zadnje 13 dni v letu 1897 leta. Zakaj se imenuje roman Življenje se začne v petek? To je njen stavek, Viața ei începe vineri.
Torej, takrat, ko je ona začela nov zvezek za svoj dnevnik. Un alt personaj care este foarte important în roman este Iulia, personaj feminin. Ea este o ființă tânără care scrie un jurnal intim despre aceste 13 zile care sunt ultime în anul 1897 și, de fapt, romanul cumva se numește după fraza ei că viața ei începe vineri, pentru că ea atunci a început un nou caiet pentru jurnalul ei. Și este foarte important, poate numai să ne spuneți de ce în tot romanul, de fapt, suntem tot timpul conștienți că ea citește romanul Vanity Fair. Dacă v-ați documentat despre ceea ce au citit fetele în perioada aceea de timp sau ați luat acest roman ca o referință de o viață, de o femeie, de creștere, de maturizare și așa mai departe. Romanul Ta Deklica Julija ves čas bere, roman Vanity Fair, kako že v slovenščini sejem, nič vrsti. In me zanima, zakaj ravno ta roman, ali je raziskovala, da se je ta roman bral strani deklet v tistem obdobju, ali pa je ta roman kot neka referenca za roman o ženskosti, o feminizmu, tudi in o odraščanju in o zrelosti. Probabil că știți că Vanity Fair e și o revistă porno a zilelor noastre. Verjetno veste, da je Vanity Fair tudi porno revija v našem obdobju. În romanul al doilea, Viitorul începe luni, un personaj face referire tocmai la această revistă. V naslednjem romanu Življenje se začne v ponedeljek, se junak omenja na to revijo. Pentru acest roman însă am ales ideea de bâlci al deșertăciunii ca metaforă a lumii în genere. V tem romanu pa sem vsemočevosti vzela ravno, da bi pokazala obdobje, v katerem živimo. Večinanost naših dni. Și da, m-am documentat pentru jurnalul, în special pentru jurnalul Iuliei. Am citit mai multe jurnale feminine din epocă, dintre care cel mai interesant este al unei alte Iulia, Iulia HD, care era extraordinar de contemporană cu noi. Da bi napisala Julijin dnevnik, sem se precej dokumentirala in sem prebirala kar precej dnevnikov, ki so jih zapisovala dekleta. Predvsem pa sem uporabila dnevnik Julija Haždev, ki je bila zelo sodobna, z naziranjem, ki je bila zelo sodobna. E adevărat că ea era ieșită din comun ca inteligență, dar nu corespunde niciunui clișeu și niciunei prejudecăți pe care le avem noi despre femeile din acea perioadă. Bila je izjemno inteligentna ženska, brez predsodkov, ampak prav nič ni bila od tistega, kar si mi zamišljamo za žensko iz 19. stoletja. Mărturisesc că pe mine mă enervează aceste idei primite de Agata despre o categorie de oameni sau despre femeile din secolul XIX. Să știți că am descoperit niște ființe cu totul remarcabile acolo. N-aveau nici de cum supușenia pe care ne-o închipuim noi că o aveau, adică nu se supuneau la ce le spuneau părinții sau soții. Erau niște persoane foarte independente și sigure pe ceea ce făceau. Moram reči, da ne maram recimo naziranje Agate. Jaz, ko sem preučevala te zapiske, sem ugotovila, da so bile tudi v tistem obdobju ženske izjemna bitja, inteligentna in prav nič podrejena, tako kot si mi predstavljamo, da so bile takrat.
Pe de altă parte, bărbații erau mult mai politicoși și mai atenți cu ele și asta nu le jignea cu nimic. Po drugi strani pa so bili moški bolj vljudni z njimi in prijazni in jih niso na noben način žalili. Oricum, romanul este locul unde trebuie să scapi de ideile primite de acasă, de prejudecăți. Roman je pač stvar, v kateri moraš preseči Agatine ideje oziroma moraš preseči predsodke. Și jurnalul Iuliei cred că realizează acest lucru. Mislim, da Iulijin dnevnik to dosega. Îmi place foarte mult că v-ați documentat foarte mult despre lucrurile despre care scrieți și nu numai în această carte. Aș vrea aici să menționez cartea foarte interesantă, de fapt este un ghid practic pentru studenții care ajung din grešeala la litere. Torej, mi je zelo všeč, da Joana Prvolescu se tako dobro dokumentira o stvarih, o katerih piše, in to ne le v tem romanu, ampak v vseh njenih knjigah. Bi pa izpostavila tukaj en zelo zanimiv vodič, praktičen vodič za študentje, ki so po napaki pristali na književnost. Pa bi jo rada vprašala, ali jih je že preveč, sunt deja prea mulți acești studenti care ajung din greșeală la litere? Sunt destul de mulți, pentru că sunt și studenți care ajung la litere și nu le plac cărțile sau nu citesc. Dar, pe de altă parte, trebuie să spun că ghidul ăsta l-au citit. Eu nu-i pot face să citească cărți importante, dar ghidul ăsta l-au citit. Ja, žal še kar nekaj študentov znajde na književnosti, ki ne marajo knjig oziroma ne berejo. Moram pa reči, da so pa ta vodič pa prebrali. No, în ultimii ani ați publicat mai multe cărți și romane și ați editat cărți. Care ar fi cartea pe care ați fi dorit-o să fie tradusă în limba slovenă pe lângă romanul Viața începe vineri, sigur dacă editurile se interesează de o altă carte a dumneavoastră. Torej, v zadnjih letih ste objavili več knjig, ste jih napisali, pa tudi uredili, pa me zanima, katero knjigo bi izbrali za nov prevod v slovenski jezik, če bo zanimanje strani slovenskih založnikov. În povești, copilul cel mai mic e de obicei cel mai iubit, mezlinul familiei. Se pravi, najmlajša knjiga oziroma Mezinček je ponovadi tisti najmanjši otrok, je tudi najljubša knjiga. Așa și la mine, ultimul venit pe lume, romanul Inocenții, îmi este în clipa de față cel mai drag. Se pravi, zadnji, ta moj novorojenček, Nedolžneži je moj najljubša. Pe de altă parte, Viața începe vineri, mi e cel mai drag, fiindcă e primul. Medtem ko pa življenje se začne v petek, pa mi je tudi najljubša knjiga, ker je prva. Ca în literatură, e important începutul și sfârșitul. Sper ca totuși Inocenții să nu fie sfârșitul. V literaturi so pomembni začetek in konec, upam pa, da Nedolžneži ne bodo konec, zadnja knjiga. Deci răspunsul e Inocenții. Torej, Nedolžneži. Vă doresc mult mai multe cărți și poate dacă cineva vrea să vă întrebe ceva din public. Jaz si želim še veliko knjig, zdaj pa bi vam dala besedo, če imate kakšnokoli vprašanje, če pa ne, mogoče potem med... Prevedi. Zakaj se ravno opredelimo na te mita malega Pariza? Ne? Ker romunsko podeželje, tako kot vsako balkansko podeželje med Berlinskim kongresom in Prvo svetovno vojno bilo v stagnaciji, če ne celo za demografske eksplozije, je bruto narodni dohodek na podeželju upadal. Konec koncu je Romunija leta 1910 ali 11 doživela zadnji pravi kmečki upor, bo 10.000 mrtvih ali nekaj takega. Tik pred balkanskimi vojnami. Zakaj tega svojega junaka ni poslala v blato romunskega podeželja? De ce micul Paris, deci de ce orașul și nu, să zice, țara,
de ce nu l-ați pus pe erou principal în noroi, adică și de ce în mediul urban? Asta e o întrebare la care niciun scriitor nu poate să răspundă. De ce a luat-o pe un drum și nu pe celălalt? Asta a fost drumul meu în roman. Ține de niște lucruri interioare mult prea profunde ca să poți să explici de ce ai ales ceva și nu altceva. De ce dumneavoastră v-ați căsătorit cu o femeie și nu cu alta? Ja, to je vprašanje, na katero vam noben pisatelj ne bo znal odgovoriti. Gre za to, da imate notranje vzgibe in potem stvari potujejo po svoji poti, kot bi vam jaz postavila vprašanje, zakaj ste se počutili s to žensko in ne z neko drugo. Hvala. Začinaš to. Înțeles? Hvala. Lidija, zdaj smo imeli vprašanje, Aleš, prosim, če boš to prevedla. Mene pa zanima, imate kak oprijemljiv moment, zaradi katerega ste začeli ta roman pisati, ki ga nocoj predstavljate v slovenskem jeziku? Je šlo za kak osebnostni vzgib, ki je mogoče, ne vem, komuniciral s kakimi dogodki, političnimi, družbenimi zunaj? Pa ste se tudi na ta način odzvali na to? Care a fost, să zicem, un motiv, a fost care a declanșat, care a făcut să abordați chiar această temă? Adică Există un motiv. Personal? Da, există un motiv care în sine ar fi probabil mai puternic decât romanul însuși, dar eu n-am vrut să speculez acest motiv, deci nu am, în nicio declarație publică nu am vorbit despre acest eveniment al vieții mele care a declanșat romanul, pentru că mi s-ar fi părut că trișez, că fac un lucru pe care îl fac pentru a câștiga atenția, eventual compasiunea și succesul. Ja, bil je čisto osebni razlog, ki ga pa nikoli nisem javno izpostavila, ker bi mislila, da tako na nek način goljufam, da manipuliram z namenom, da bi potem pritegnila pozornost. Și în ultimul meu roman, nu zic ultimul, în cel mai recent roman al meu, am și o teorie a secretului. Eu cred că cărțile care au un secret dăinuie mai multă vreme. Chiar dacă secretul ăla nu va fi aflat niciodată. Dar dacă în dărătul scrisului, și e un pasaj, mă rog, destul de interesant în Inocenții, dacă scrisul se sprijină pe un secret, eu cred că acea carte are mai mari șanse. Viața începe vineri, a avut un noroc, poate și din acest motiv. Pri meni, mislim, da obstaja teorija skrivnosti, ki jo razvijam tudi v zadnjem romanu, Nedolžnosti, in ravno to, tudi če ta skrivnost ne bo nikoli odkrita, daje to knjigi moč. In na to je tudi stavila v romanu Življenje se začne v petek. Atunci, încă o dată, hvala Lidia, hvala Aleš, hvala Nino, hvala voi toți, hvala Simona și să ne vedem cu bine la următoarea traducere. Da. Jaz bom nadaljeval z zahvalami. Jaz se zahvalil Ivani Pavlesku, da je prišla v Slovenijo in da je bila prisotna na predstavitvi njenega prevoda, kar da predstavitvam prevodov neko dodatno vrednost, če lahko avtorja kaj povprašaš in da avtor tudi sam nekaj pove o ozadju in samem delu. Zahvalil bi se Lidiji za izjemno zanimiv pogovor in pa Aležu za prevod, ki ni bil pravzaprav nič enostaven. Sama avtorica je meni v pogovoru dejala, da če bi vedela, da bo ta roman kdaj preveden pa bil v 10 evropskih jezikov že do zdaj, da bi napisala posebno verzijo za prevajalce, da bi bilo lažje prevesti. Saj je bilo mnogo stvari, ki so bile težko za razbrati iz konteksta. To
Torej, hvala še enkrat vsem trem. Hvala vam za pozornost, pa predlagam, da se še malo neformalno podružimo.